Hai, sari! Wow! Hai, mai sare careva? Hai, sari, sari și tu! Nu, Denise! Nu, Hai! Hai, stai! Acțiune și... Ia uite, dați la bară! A, uite aceea! Ia uite, sari toți! Hai, hai, hai! Eu dă pe aia mică! Haideți, mă, ce nu fiți proști! Da, suntem proști! Suntem proști! Ia uite, mă, ăștia dansează la bară! Hai, care mai sare, care mai sare? Hai, Sabina, sări, sări! Bravo, fetița, hai! Hai, Sabina, sări, mă! Săriți, mă, la greu, ce-ți... Liniște! Hai, bagă! Sari! Cine? Tu! Hai, săriți amândoi odată! Ia uite ăștia! Bip, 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 bip! Hai, hai! Ia uite ăștia, dansează la bară toți! Bip! Haideți, mă! Haide! Hai, Sabina, sari! Ai frică! Lasă-mi părul. Ce mai sare odată? Hai, sari! Nu, că tu mă pui pe YouTube! Ce? Sări eu! Hai! Mă pe net! Sari! Dai! Mi-e frică, vrei să-mi sari capul pe aici? Hai, Sabina, sari! Ai dreptate! Haideți, mă, sunteți de ea bulangi! Eu pasă să trăie etasul 5! Și ce faci? Cazi în cap și mori o săptămână! Haide, sari! Bravo! Bravo! Hai, hai! Care mai sare? Hai, săriți! Haide, mai sare vreunul! Nu! Mai săriți vreunul!